ca o făclie, de Mihai Eminescu. Prin tomuri prăfuite ce mesele încarcă, Edgar trece cu gândul prin veacuri ca într-o barcă. Nimica nu oprește a gândurilor grabă, din când în când în cale-i pe sine se întreabă. La ce folos că timpul și spațiul străbate și ce folos că veșnic râvnind singurătatei, el din nimic în lume viața-i n-o s-o lege, cânțelegând deșertui, problema-i nu înțelege. Ce caută talentui în șirele sarate? Cum luna se ivește sau vântul în codru bate? Dar de-o va spune aceasta sau, dacă n-o va spune, pădurile și luna vor face o minune. Ba ele vor întrece de-a pururi tautori ce-au spus aceste lucruri de zeci de mii de ori. O, capete pripite în colbul trist al școlii, cetiți în foliante ce roase sunt de moli și viața, frumusețea al patimei nesați, nu din viața însăși, din cărți le învățați. În capetele voastre de semne multe sume, din mii de mii de vorbe consista voastră lume. Ca o făclie stinsă, de ce mereu să fumegi? De ce mereu aceleași gândiri să le tot rumegi și sarcina de gânduri s-o porți ca pe un gheb? Astfel ades în taina durerii mă întreb. Nu aflu unde capul în lume să mi-l pun, căci n-am avut tăria de a fi nici rău, nici bun, căci n-am avut metalul demonilor în vine, nici pacnica răbdare a omului de bine, căci n-am iubit nimica cu patimă și jind, am fost un creier bolnav și o inimă de rând. De multe vorbe goale nici voi să mai ascult, nimic e pentru mine ce pentru lumei mult. Ce este viitorul? Trecutul cel întors e șirul cel de patim, cel pururea retors. Am azvârlit în laturi greoaie veche cărți care privesc viața din mii de mii de părți și scrise în credința că lumea tot se schimbă cu dezlegări ciudate și cu frânturi de limbă. Nu-i foliant în lume din care să înveți ca viața preț să aibă și moartea să aibă preț, și de pe zi pe alta o târâi uniform, și nici să pot de somnul pământului să adorm. Pustie, sură, rece și fără înțeles, nu apăr adevărul, nu apăr un eres, nu sunt la înălțime și nu sunt de desubt. Cu mine nu am luptă, cu lumea nu mă lupt să-mi vin eu adevărul sau să întăresc minciuna. În cumpenele vremii sunt amândouă una. Să țin numai la ceva, oricât ar fi de mic, dar nu țin la nimica, căci nu mai cred nimic. În manta nepăsării mă înfășor dar și tac, și zilele vieții-mi în șiruri le desfac, iar visurilor mele le poruncesc să treacă, iar ele ochi albaștri asupra mea și-a pleac, cuprinse de amorgul cel fin al aurorii, văpaia în ochi unită-i cu farmecul palorii. Trec, pier în adâncimea iubirii și-a genunii, icoanele frumoase și dulce a slăbiciunii ca flori, cu veștejite și triste frumuseți. Uitarea le usucă sărmanele vieți, și-apoi ce-mi pasă? Fost am în lume poate unic, ce fără să știu unde pe-a lumii valuri lunec.
Mulțimea nu se naște decât spre a muri. Rușinei al ei număr cu unul a spori, ferice de aceea ce n-au mai fost să fie, dilagănul cărora nu s-a durat sicrie, nici nisip vreo urmă lăsară lor picioare neatinși de păsul lumii trecute, viitoare, de-a pururi pe atâția cât-ți fură cu putință. Numele lor e nimeni, nimic a lor ființă. Ei dorm cum doarme un haos pătruns de sine însuși, ca cel ce-n visu-i plânge, dar nu-și aude plânsuși, și-a doua zi nu știe nimic de acel vis. Vai de acel ce ochii în lume i-a deschis! Blestem mișcării prime al vieții primul colț, deasupra-i se îndoiră a cerurilor bolți, iar de atunci prin haos o muzică de sfere, a cărei haină-i farmec, cuprinsul e durere. O, genii, ce cu umbra pământul îl simțiți trecând atât de singuri prin secolii robiți, sunteți ca acei medici miloși și blânzi în viață ce parcă n-au alt bolnav decât pe cel de față. Oricui sunteți prieteni, dar oricui îi pare că numai pentru dânsul ați fost în lumea mare. În orice veac trăirăți neîncetățeniți și totuși nici într-unul străin nu o să fiți, căci lamura vieții ați strâns-o cu îngrijire și dându-i acea haină de neîmbătrânire, oricât se schimbe lumea, decade ori decrește, în dreapta-vă oglindă de-a poruri se găsește. Căci lumea pare numai a curge trecătoare, toate sunt colși durerii celei nepieritoare, pe când tot ce aleargă și în șiruri se așterne, repausă în raza gândirii cei eterne. Iar adevărul, ca și păcatul mumii Eve, de față-i pretutindeni și pururea a Evei.